Daisy, ia vină tu aici. Hai. Daisy. Hai. Facem un video nou, da? Astăzi eu și Daisy, acest fund pufos, vom face un video despre cu totul altceva față de ce v-am obișnuit până acum. Facem un mic chit-chat, cum vrea YouTube-ul să zică, adică stăm jos și vorbim despre nimic extraordinar, doar niște gânduri care îmi vin acum în cap. Bună, întâi de toate, mulțumesc că te-ai oprit să stai minutele astea cu mine și cu Daisy. Hei, drăguța, hai, vină încoace. Și vreau să vă zic așa în câteva minute la ce concluzie am ajuns acum, cum se va schimba canalul ăsta de YouTube. Am schimbat macazul și vreau să vă pun la curent și pe voi cu noile schimbări. Am ajuns la concluzia că viața mea s-a schimbat radical în ultimul an, cel puțin s-a întâmplat ceva absolut nou din toate punctele de vedere. Pe lângă faptul că diabetul a venit în viața mea recent și mi-a schimbat viața medical, profesional, psihologic și așa mai departe, el a atras un semnal de alarmă și anume că viața asta trebuie trăită foarte frumos, activ și nu pasiv cum o făceam până acum, motiv pentru care mi-am dat seama că vreau să pășesc pe drumul ăsta numit autocunoaștere, dezvoltare personală, spiritualitate și tot ce cred eu că înseamnă un om mai bun. De aici am venit și inspirația videoului de astăzi, ce înseamnă să fii un om mai bun. Am primit întrebarea asta acum ceva timp și recunosc că nici până ziua de azi nu am răspuns pentru că nu am știut. Încă nu știu răspunsul și mă macină de atunci, de foarte multe luni, mă macină întrebarea asta pentru că nu știu răspunsul. Nu știu ce înseamnă un om mai bun, dar sunt dornică să aflu și drept dovadă de asta am și început să mă cunosc pe mine, de asta am început să fac proiecte noi, unele chiar gravitând în jurul diabetului. Clar, nu voi abandona deloc nișa asta pentru că așa e viața mea cu diabet, însă am pășit așa timid în mai multe proiecte personale, cum ar fi și Next Big Vlogger, care m-a îmbogățit din toate punctele de vedere, am cunoscut oameni noi, am ajuns la niște concluzii fantastice legate de mine, mi-am dat seama că nu sunt atât de, dacă nu perfectă, normală pe cât mă așteptam, pentru că făcând terapie și cunoscându-mă, mi-am dat seama cât de broken sunt de fapt și cât de mult am de lucrat la mine, dar sunt convinsă că destinația va fi una frumoasă. Pentru că am început să citesc foarte mult, să mă documentez, să fac meditație, terapie personalizată, tabere și așa mai departe și toate astea cumva mi-au deschis ochii către un nou drum și sunt convinsă că universul ăsta are inepuizabil mai multe resurse decât cred eu și că trebuie doar să știu să le accesez și cu multă muncă și răbdare sunt convinsă că voi găsi în mine autosuficiența pe care o caut, acea dragoste de sine care generează lucruri absolut minunate, pentru că dacă tot te iubești pe tine, automat înflorești și atragi în jurul tău oameni și lucruri minunate. Cum începi să te îndoiești de tine, devii anxios, devii vulnerabil, devii frustrat, la rândul tău dai afară gânduri negative pe care le arunci în univers și cumva se vor întoarce spre tine și multe, multe, multe alte lucruri. De aici am început să învăț să lucrez cu mine, cu universul, cu divinitatea, cu toate lucrurile astea. Drept dovadă, m-am schimbat ca om și încep cumva să-mi schimb și preocupările. De asta vreau să zic că diabetul a trecut cumva pe locul 2. Nu înseamnă că abandonez nișa asta pentru că îmi face plăceri. Diabetul mă face să fiu o variantă mai bună, mă face să fiu mai calculată, mă face să intru în dialog cu voi, să schimbăm păreri și opinii, mă face să-mi doresc să fiu atentă la mine și la sănătatea mea. Deci cumva canalul ăsta va rămâne nișat pe diabet, pe viața mea cu diabet, pentru că până la urmă ce este YouTube? Este un canal în care noi ne aplaudăm videouri personale, e un jurnal video cu viața noastră, am ales să fac asta pentru a împărtăși din experiența mea vouă, pentru a încerca să vă arăt și vouă un pic de entuziasm și pozitivism, așa cât mai am eu, să vă încurajez să treceți peste
hopurile astea din viață și cumva simt nevoia să vorbești despre multe lucruri generale sau de ce nu punctuale. Unul dintre ele fiind dezvoltare personală și iată și acest video, ce înseamnă să fii un om mai bun. Habar nu am, dragilor, imagine faptul că nu știu răspunsul, dar vreau să-l aflăm împreună și poate în viitor vom discuta împreună aici și cu alți specialiști în domeniu, pentru că eu încurajez terapia, încurajez meditația ghidată și tot ce ține de a te simți mai bine. Și te simți mai bine cu ajutorul unui specialist. În primul rând, nu este nimic rușinos în a merge la doctor cu sufletul și cu mintea, pentru că ele sunt principalele, nu știu, motoare ale noastre. Cum mergi la doctor să-ți faci analizele de rutină, așa trebuie să mergi și la terapeut cu sufletul și cu mintea, să faci o igienă spirituală, cum zicea Anne Marie. Așa că despre asta e vorba în videoul ăsta, despre faptul că vreau să vorbim și despre lucruri mai generale, pentru că eu m-am schimbat ca om, mi-am schimbat preocupările și toate lucrurile astea. Așa că vă mulțumesc tare mult că ați rămas cu mine până la final să-mi ascultați gândurile astea mai mult sau mai puțin coerente. Mă opresc aici, ne vedem data viitoare și sper să aflu și eu răspunsul la întrebarea asta. Vă pup, aveți grijă de voi și ne vedem data viitoare. Pa, pa!